părinți. So this afternoon, I wanted to take an opportunity to share with you something that I heard in the Sabbath school. Aș vrea să schimbăm un pic tema, să împărtășim împreună ceva ce am ascultat la școala de sabat. Because Pentru că there was a brother who mentioned a point in the Sabbath school, but that point was not elaborated. a fost un frate care a spus ceva la școala de sabat, dar nu s-a dezvoltat ideea. And I think that this point needs to be properly understood. Și cred că acest punct merită înțelegerea noastră largă. In the parable of the Good Samaritan. În parabola samariteanului milos, You know the parable? o știți. We discussed it this morning. Am rediscutat-o de dimineață. I got from all of you maybe the wrong idea. De la dumneavoastră toți am căpătat eu probabil înțelegerea greșită. And so today we're going to be like missionary school. Așa că astăzi vom fi așa ca un fel de școală misionară. You're going to take notes. O să vă luați notițe. I'm not going to read all the verses. Nu o să citim toate versetele. You're going to take notes. Vă luați notițe. And like a good Berean, you're going to go home and study to see if this is true. Și după modelul credincioșilor bereeni, mergeți dumneavoastră acasă și verificați dacă așa e sau nu-i. All right, get ready to take Așa notes. că să fiți gata să vă luați notițele. Don't play on your phone, just take notes. Deci nu vă jucați pe telefon, doar luați notițe. Okay, here we go. Gata, pornim. Why did Jesus teach in parables? De ce predica Domnul Isus prin parabole? Matthew chapter 13. Matthew chapter 13. Matei 13, 10 and 11. 10 și 11, Jesus says, zice Isus, I'm teaching in parables vă vorbesc în pilde because there is truth and there is deeper truth. pentru că sunt adevăruri și sunt adevăruri și mai adânci. So, in the parable of the Good Samaritan, Deci în parabola samariteanului milos, this morning I heard, am auzit de dimineață, you go mergi and be good, și ești drăguț, treat everybody the same, tratezi pe toți cu aceeași bunăvoință, doesn't matter what their nationality is, independent de naționalitatea and lor, help poor people. și ajuți pe cei în nevoie. Be a good Samaritan. Fii samaritean milos. Now, there's nothing wrong with that. Nu e nimic greșit în asta. That's the surface story. Asta e la suprafață povestea. But that's not the purpose of this parable. Dar nu acesta e scopul parabolei. That's the story for other people. Asta este o poveste, o expunere pentru alt fel de oameni. For us who know the truth, Pentru noi care cunoaștem adevărul, we have to dig a little bit deeper. trebuie să săpăm mai adânc. Can I be a good Samaritan? Pot eu să fiu un samaritean milos? No. Nu pot. Never. Niciodată. You can never be a good Samaritan. Niciodată nu vei fi un samaritean Let's milos. read Luke 17 verse 10. Luca 17:10. In Luke 17 verse 10 it says, if I do something good, Zice în versetul 10, dacă fac ceva bun, and somebody says to me, și îmi zice cineva, David, oh, David, you did good. ai făcut bine. According to Luke 17 verse 10, what am I supposed to say? După acest verset din Luca 17:10, ce ar trebui să-i răspund? Luke 17 verse 10 says, so likewise ye, when ye shall have done all those things which are commanded you, say, we are unprofitable servants, we have done that which was our duty to do. Tot așa și voi, după ce veți face tot ce vi se va porunci, să ziceți, suntem niște robi netrebnici, am făcut ce eram datori să facem. So, can I be a good Samaritan? Pot să fiu samaritan bun? No. Nu. Because De ce? if I do something good, Pentru că dacă fac ceva bun, and what am I supposed to say? ce o să spun? I didn't do it. N-am făcut. I didn't do it. N-am făcut. No. Then, in the parable of the Good Samaritan, where am I? Și atunci unde mă găsesc eu în această parabolă a samariteanului milos? If I cannot be the Samaritan, who am I? Dacă nu sunt eu samariteanul milos, atunci eu cine sunt? Let's look at the parable. There are some elements. Ne uităm la parabolă, câteva elemente. Jerusalem, Ierusalimul, Jericho, Ierihonul, thief, hoțul, Clothing. bandiții, hainele, priest, Levite, preotul, levitul and Samaritan. și samariteanul. Now, which one am I? Acum eu care sunt din toți? Where am I in this parable? În toate
aspectele astea e unde mă aflu. In the parable of the prodigal son, În pilda fiului risipitor, who am I eu unde sunt? in the parable? În parabolă. Oh, when you read, you say, I'm like the father. Eu sunt așa un fel de tatăl din pildă. No. Nu. Who am I? Păi nu sunt. I Cine am the sunt? son who went away. Sunt fiul plecat de acasă. In the parable of the woman who lost the coin, În parabola femeii ce a pierdut moneda. who am I? Eu cine sunt? Who are you in this Tu parable? cine ești? Cine suntem noi în parabolă? You say, oh, I am the one who is cleaning the house. Eu sunt ăsta care face curat, femeia care a luat o mătură și... No. Nu. In that parable, I am the coin. În acea parabolă eu sunt moneda pierdută. In the parable of the lost sheep, În cea cu oaia pierdută. who am I? Eu cine sunt? Am I the shepherd? Sunt eu păstorul? No. Nu. In this parable, I am the sheep that was În lost. acea pildă sunt oaia pierdută. So why in the parable of the Good Samaritan we always put ourselves to be the Samaritan? De ce în pilda aceasta samariteanului mereu ne înclină inima să zicem noi suntem samariteanul milos? No, I am not the Good Samaritan. Nu sunt I am samaritean milos. Sunt the man who's dying. omul căzut între tâlhari. I left Jerusalem. Pe moarte. Am părăsit Ierusalimul. Psalm 133 verse 3. Psalmul 1, 133 verse 3. 33 cu 3. Jerusalem is the place where God dwells with his people. Ierusalimul este locul în care Dumnezeu locuiește cu ai lui. I left Eu am the plecat. presence of God. Am plecat de acolo, din prezența lui. Where am I going? Și unde mă duc? I'm going to Jericho. Mă duc la Ierihon. Joshua chapter 6 verse 26. Iosua 6:26. What is Jericho? Ce e Ierihonul? The place of the curse. Locul blestemului. So I leave God, Deci l-am părăsit pe Domnul I'm going to be lost. și mă duc la pierzare. On the way, Pe drum, on the way there, spre pierzare, comes a thief. vin hoții. John chapter 10 verse 10. Who is the thief? Ioan 10:10. Cine e banditul? Cine e hoțul care mă atacă? Satan. Satana. And what does he take? Și ce-mi ia? He doesn't take money. Nu-ți ia banii, He doesn't take valuable things. nu-ți ia lucrurile de valoare, He takes clothes. îți ia hainele. What are clothes in the Bible? Ce înseamnă hainele în Biblie? Revelation chapter 3 verse 18. Apocalips 3:18. Clothes are representation of righteousness. Neprihănirea Domnului Hristos. Astea sunt hainele. I left God. Am părăsit pe Domnul, I'm going to be lost. mă pierd On the way, și pe drum Satan comes. vine diavolul He takes from me the righteousness of Christ. și mă jefuiește de neprihănirea Domnului care mă Now acoperea. I'm dying. Și acum sunt și pe moarte. Now to me La mine, pentru mine, comes the priest. vine preotul. Now, when I was a child, Când eram eu copil, I remember mi-aduc aminte that the priest is a bad man. că preotul era omul rău. It's a bad man. The Yeah. priest is a bad man. Nu, preotul era Because rău, era he jală. saw the sick man Pentru că el l-a văzut pe cel căzut acolo and then he went all the way on the other side. și a plecat pe lângă și a trecut. Why? De ce a trecut? Why did he go to the other side? De ce a ocolit? Because he's bad? Pentru că e rău. No. Nu pentru că e rău. Numbers chapter 20. Numeri 2, Leviticus chapter 21. Leviticul 21. Why does he go to the other side? De ce pleacă preotul pe lângă și se duce? He has to go to the other side. Pentru că trebuie să ducă pe partea elaltă. The Levitical law După legea levitică, says that a priest is not allowed to be in the presence of those who are sick and dying. zice că preotul nu trebuie să se atingă de cineva care e foarte bolnav sau pe moarte. He's a priest. El e preot. He's a symbol of the perfect law of God. Este un simbol al legii desăvârșite a Domnului. He cannot be associated with
sin and sickness and death and dying. Și No. nu poate să fie asociat cu ideea de moarte, de boală, de păcat și de... Why does Ierzare. the priest go to the other side? De ce trece pe lângă preotul? Because the law requires him to do this. Pentru că legea îi cere astfel. Like you. Ca și vouă. The law of God, Legea lui Dumnezeu it finds you te găsește and it condemns you a sinner. și te condamnă pe drept, ca It- păcătos. And it can do nothing for you. Și nu poate să facă nimic să te salveze, legea. The law of God says you are lost. Legea lui Dumnezeu spune, ești pierdut. I need to go away. Trebuie să trec pe lângă tine și And problema ta. there in Luke chapter 10 in the parable, it says that the law comes by chance. Doesn't come on purpose. Luca 10, Luke 12, Luke chapter 10 in the parable, da, it says, în Luca 10, verse 31, în by 31, chance there came down a certain priest. zice că printr-o șansă, așa spune în engleză, a venit pe acolo și un preot. When I was a kid, Când eram eu copil, in my church, în biserica mea, the door was in the side. era ușa bisericii așa pe o parte laterală And there was a big sign. și era aici o poză mare, Says poster, the verse from Habakkuk. cuvintele din Habacuc. The Lord is in his holy temple, let all the earth keep silence before him. Zice, Domnul este în templul său cel sfânt, tot pământul să tacă înaintea lui. Așa scria pe biserică. And then in the middle of the church, Și acolo, în mijlocul bisericii, behind the pulpit, în spatele amvonului, there was 10 commandments. era cele 10 porunci, erau așezate, scrise acolo. Big. Mare. From the ceiling to the floor. Așa, de la tavan la partea de jos a Big 10 camerei. commandments. Așa, un poster mare cu cele 10 porunci. So when you go to church, when I was a child, Când te duci ca și copil la biserică, even if you go there today, chiar și astăzi dacă te duci, the first thing you see, primul lucru pe care îl vezi, be quiet, sinner. pe scurt, fii tăcut sau taci, păcătosule. Cam asta e pe scurt. And then you go to church. Și te duci acolo cu mințel la biserică. I'm lost. Și spui, sunt pierdut. I'm lost. The law condemns me. Deci legea mă condamnă. Now comes the Levite. Acum vine Levitul. Now, according to Leviticus 21, Leviticul 21, the rules for the Levite are a little bit different. regulile pentru Levit erau un pic diferite. The rule for the Levite says that he can be in the presence of the sick as long as he never touches them. Zice că Levitul poate să fie în preajma unui bolnav grav, dar câtă vreme nu-l atinge. In Numbers chapter 1 and verse 53, În Numeri 1 cu 53, we find that the Levites are symbols of the ceremonial law. înțelegem că sunt leviții simboluri ale legii ceremoniale. So, the priest, the symbol of the law, Deci, preotul era simbolul legii sfinte, the Levites, the symbol of the ceremonies. iar levitul simbolul legii ceremoniale. Now the parable says the Levite comes to the man, Acum zice parabola aici că vine și levitul, se uită la cel căzut, he looks at the man, se uită la el, and then he looks, se uită and then he leaves. și pleacă. Why? De ce? Why does he leave? De ce pleacă? He's not a bad man, Nu e rău el. but he cannot help him. Nu-l poate ajuta. The law of God forbids him from touching that man. Legea îi interzice să-l atingă pe cel căzut. Like you and me. Ca pe dumneavoastră și pe mine. We're dying, Suntem pe moarte, sinners. păcătoși. Then comes to me the minister. Vine predicatorul You're not a good person. And he goes away. și îți spune, nu ești o persoană bună și pleacă. Then comes a good Adventist Bible worker. Și pe urmă vine lucrătorul, bun lucrător. And what do we say to this sinner? Și ce îi spune lucrătorul? Say, hey, you're not doing good. Îi spune, nu prea faci bine, cum If faci, you cum go ești, like this, Dacă- you're going to be lost. continui cum ai pornit-o, o să te pierzi. And then I say, I am sinning. I need help.
Și săracul om strigă, eu sunt prăpădit, am nevoie de ajutor. And what do we say to them? Și ce le spunem noi lor? Do you go to church? Vii la biserică. You don't go to church? Nu mai vii la biserică. Ce fel de... Do you follow dress reform? Urmezi reforma în îmbrăcăminte. No? Nu? Do you follow health reform? Urmezi legile sănătății, reforma sănătății. Do you eat brânză? Mai mănânci cheese? Oh, you're gonna die. O să mori. Bye. Salut! Să-ți fie de bine. That's our gospel. Asta e Evanghelia noastră. That's our gospel. And then we leave the man. The man will die. Și omul va muri astfel. Who is left? Cine mai rămâne pe listă? Now comes the Samaritan. Vine samariteanul. Who is this Samaritan? Cine e samariteanul? There's only one possibility. O singură posibilitate. Only one. That is Christ. Care e Hristos. He is the only good Samaritan. Singurul samaritean cu adevărat milos. You and me, Dumneavoastră și cu mine we are not good Samaritans. nu suntem samariteni buni. There's only one good Samaritan. Este unul singur bun. Now, in case you got the impression that this is my idea, Dacă vă gândiți că a fost ideea mea ce am vorbit aici între noi, I want to read from Desire of Ages. să citim din Hristos Lumina Lumii. And I think you read this, Cred că deja ați citit. but maybe you didn't pay attention. Poate că n-ați luat aminte. Desire of Ages, page 503. Să vedem. Hristos Lumina Lumii, 503. Băieți. 503. In the story of the Good Samaritan, În istoria samariteanului milos, Jesus gave a picture of himself and his mission. Isus prezintă tabloul său și a misiunii sale. Man had been deceived, bruised, robbed, and ruined by Satan and left to perish. Omul a fost înșelat, rănit, jefuit și ruinat de Satana și lăsat să piară. But the Savior had compassion on our helpless condition. Dar Mântuitorul a avut milă de starea noastră neajutorată. He left his glory to come to our rescue. El a părăsit slava sa pentru a veni să ne mântuiască. He found us ready to die and undertook our case. Ne-a găsit când eram aproape de moarte și s-a ocupat de cazul nostru. He healed our wounds. Ne-a vindecat rănile. He covered us with the robe of his righteousness. Ne-a acoperit cu haina neprihănirii sale. Who is the good Samaritan? Cine este samariteanul milos? It's not me. Nu sunt eu It's not you. și nici tu nu ești. There is only one good Samaritan. Este doar unul, And that is Jesus Christ. și anume Isus Hristos. Now, what did we read in Luke? Ce citim noi în Luca? If I do something good Dacă fac ceva bun and somebody says you did something good, what should I say? și cineva zice, ai făcut bine, eu ce ar trebui să răspund? I am an unprofitable servant. Sunt un servitor netrebnic. I have done that which I was commanded to do. Mi-am împlinit datoria. We Deci noi have the benefit of Avem- attaching ourselves to the good Samaritan, beneficiul să ne alipim de samariteanul milos, of allowing him to work in our lives. să-i permitem să lucreze în viața noastră. Do you want to help those around you? Vrei să-i ajuți pe cei din jurul tău? This is true religion. James chapter 1 verse Asta e 27. religia adevărată după Iacov, Chapter 1 verse 1 27. cu 27, Pure religion, religia adevărată, curată, undefiled, nemânjită, to help the poor, the fatherless, the widows. să ajuți pe cei neajutorați, pe văduve și pe orfani, Do în you want- necazurile lor. Do you want to do this? Vreți să faceți asta? Do you want to experience pure religion? Vreți să experimentați religia pură, curată? There is one way. Doar o singură șansă avem. Your life Viața ta connected with his life. să fie conectată cu viața lui. Him working in you. El lucrând în tine. This Aceasta is the good Samaritan. este experiența samariteanului milos. Colossians chapter 1 verse 27. Coloseni 1 cu 27. To whom God would make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ
in you the hope of cărora glory. Dumnezeu a vrut să facă de cunoscut taina sa ascunsă timp de veacuri, dar descoperit acum sfinților săi, și anume Hristos în voi, nădejdea slavei. Have you experienced Christ? Ai experimentat pe Hristos. Have you lived with him? Ai trăit cu El. Have you had personal time with him? Ai avut un timp așa personal devotat cu El. Then the sick man who was dying, căzut, care era pe moarte, me, adică eu, can be healed by him. pot să fiu însănătoșit, vindecat prin El And do his work. și să facem lucrarea Lui. I hope you will have this experience. Nădăjduiesc să aveți această experiență. To be clothed by the righteousness of Christ. Să fiți îmbrăcați în neprihănirea Domnului. And to do his work in this world. Și să faceți lucrarea Lui în această lume. You will not be good, Nu o să fiți buni, but he will. dar El o să fie bun în voi. This is my long way of inviting you Deci aceasta este lungul meu manieră de a vă invita to come with me to Ethiopia. să veniți cu mine în Etiopia. December 26th 26 decembrie until January 6th, până în 6 ianuarie. 10 days. 10 zile. We are going to Ethiopia Mergem la etiopieni. to help those Să-i ajutăm pe cei who are really in need. care chiar sunt în nevoie. If you want to have this experience, Dacă vreți să aveți această experiență, if you have accepted Christ in your life, dacă l-ai primit pe Isus în viața ta, if you have allowed him to change your life, dacă i-ai permis să-ți schimbe viața, and you want to have an opportunity to reflect that to others, ai ocazie să reflecți această dragoste către ceilalți. I invite you to come. Te invit să vii. You don't have to be a doctor, Nu trebuie să fii doctor, but if you're a doctor, that's good. dar dacă ești, e bine. That's good. You don't have to be a nurse, Nici asistentă medicală nu but trebuie we să fii. need nurses Dar e nevoie și de asistent medic. and dentists. Și de dentiști e nevoie. And maybe you don't have any of those skills, Și chiar dacă n-ai niciuna din aceste daruri, but I know that if you come, eu știu că dacă vii, God will use your talent poți să slujești cu darurile, cu talanții tăi, to help somebody who is in need. să ajuți pe cineva în nevoie. And I invite you to come with us Așa că te invităm să vii cu noi, and have this personal experience with Jesus Christ. să ai această experiență personală cu Domnul Isus. Amen.